vă mulțumim că ați ales convertizorul de frecvență Mitsubishi Electric din seria FRE800. În acest videoclip voi discuta și vă voi arăta funcționarea controlului PID a seriei FRE800. Veți învăța ce este un control PID, la ce folosește și cum să configurați convertizorul pentru a activa controlul PID automat. Sunteți pregătiți? Haideți să trecem la treabă! Controlul PID este pur și simplu un program incorporat în structura convertizorului care permite implementarea controlului automat pentru multe procese. Mă refer la reglarea, de exemplu, a temperaturii, umidității, presiunii sau a debitului. Controlul PID este în prezent cea mai frecvent utilizată formă de controller care este folosită în industrie și nu numai. Controlul în sine este format din trei elemente de bază. Elementul proporțional P, care este responsabil pentru viteza de răspuns a sistemului. Prin creșterea punctului de setare, sistemul răspunde mai rapid, dar un punct de setare prea ridicat poate duce la oscilații și depășiri. Termenul I, numit integral, contorizează eroarea de control. Acest termen se numește termen de memorare, deoarece se bazează întotdeauna pe date referitoare la trecut. Se setează interval de timp de integrare corespunzător. Ultimul termen este legat de diferențiere. Îl numim termenul D. Termenul D se bazează pe derivata semnalului și prezice comportamentul sistemului de control în momentul următor. Se poate spune că etapa D funcționează cu un anumit timp în avans. Las deschisă problema selecției corecte a setărilor regulatorului PID. Să ne uităm la schema bloc a regulatorului. Acesta constă într-un sumator de intrare care compară două valori. Punctul de setare pe care dorim să-l menținem constant și valoarea măsurată, feedback de la sistemul nostru de control sau de reglare. Diferența dintre aceste două mărimi se numește eroare de control sau eroare. Această informație este direcționată către controlul PID. În funcție de setările individuale elementelor P, I și D, regulatorul compensează baterea mai repede, mai încet, mai precis sau mai puțin precis. Acum voi arăta funcționarea regulatorului PID folosind aplicația pe care am pregătit-o special pentru această lecție. Pentru o demonstrație suplimentară, să presupunem că aplicația noastră este un rezervor de presiune, unde vom încerca să menținem presiunea la un nivel constant. Convertizorul FRE800 are conectat la el panoul HMI GOT 2510. În acest scop folosim comunicarea Ethernet. Să începem cu faptul că panoul HMI GOT poate fi utilizat cu ușurință pentru a controla și vizualiza procesul nostru de lucru sau funcționarea motorului. Panoul HMI GOT are un program incorporat. După pornire, vedem ecranul principal cu următoarele ecrane și butoane. Listă parametri. Avem acces la parametrii convertizorului și îl putem parametriza cu ușurință. De asemenea, putem controla convertizorul nostru prin intermediul HMI-ului GOT. De asemenea, putem controla convertizorul în timpul funcționării acestuia. Batch Monitor, unde avem o previzualizare a mai multor variabile ale convertizorului. De asemenea, avem acces la istoricul alarmelor.
unde putem vedea ultimele erori și ora apariției acestora. De asemenea, avem acces la diagnosticarea convertizorului. După cum vedeți, avem acces la funcțiile legate de parametrizare, monitorizare, control sau istoricul erorilor. Să trecem la ecranul Test PID, unde vă voi prezenta funcționarea de bază a regulatorului pe baza aplicației rezervorului de presiune. Pe ecran vedem un loc unde putem introduce valoarea de setare pentru regulator, valoare pe care vom încerca să o menținem la un nivel constant. Să introducem o valoare de 10 bar. Nu vedem unitățile, dar valorile sunt redimensionate pentru a funcționa în unități de bar. Vedem, de asemenea, o fereastră în care este returnată valoarea de la senzorul de presiune instalat în rezervor. Avem opțiunea de a deschide și închide supapa de ieșire a apei din rezervor. Să începem. Pornim controllerul. Punctul de setare este mai mare decât presiunea actuală, practic este 0. Închidem supapa de evacuare a apei și așteptăm ca pompa să acumuleze presiunea potrivită. Motorul nostru simulează funcționarea pompei care este marcată pe ecran. Vedem cum crește presiunea. Pe măsură ce se apropie de punctul de setare, convertizorul încetinește și în cele din urmă se oprește. Deschide robinetul de apă. Presiunea scade. FR800 reacționează imediat pentru a egaliza presiunea. Să schimbăm punctul de setare și porniți controllerul. Asta e tot pentru astăzi. Ce merită să rețineți din lecția de astăzi? Regulatorul PID este cel mai frecvent utilizat regulator din industrie. Folosind PID, putem regla debitul de aer, presiunea lichidului și temperatura aerului. Reglarea funcționează complet automat și nu necesită atenție umană. Setările individuale ale termenilor P, I și D sunt responsabile pentru calitatea și dinamica reglării. Vă mulțumim pentru atenție și ne vedem în lecția următoare.